Domnul Darian. Să te iau de jos așa să se vadă și costumul. Ce să... Vezi că e rupt pantalon. Vezi că e rupt pantalon. E rupt pantalon, nu? E, după aia să citesc pe chestia. Domnul Darian la masa de lucru. Da. Tot în hârțaci. Căutând în spectacolul de la Constanța ca să arate Lucius. Exact. Ce fel. Munca din ultimile luni, ha? Munca din ultimele luni și cum a mers treaba. A, uite, stai să arăt cum e un afiș la Parlament. Aha. Bine, asta e un fel de poster program, știi? Da. Și aici este program. Programul pe spate? Da, programul cu diverse paginații, știi? Și aici e taică, tu să știi. Asta e un moment că sunt tras pe șarful ăsta. Aici e taică. Asta este așa. Un moment, ține. Da. Parlamentul Melodiilor. Da. Asta este făcută la Constanța, la Constanța, la Teatru Fantazia. Asta e să vedem sus. Asta este primul spectacol după Revoluție, nu? După Revoluție, da. Ai luat destul, da? Da. Da. Cam asta am gândit. Eu zic că ajunge să ai tot. Adică noi am putea sta aici. Da. Un moment, să vedem dacă e lumina. Ajunge. Mai aprim aici, dacă ajută cerul. Da. Scaune. Dan. Nu ne-am trimis în Canada. Asta e nevastă sau? Da, e nevastă și găsesc. Este un stat de un prieten. Și spune-mi, el ți-a mai scris după Revoluție? După Revoluție imediat a venit. A venit aici? A venit? Nu am nu știu de ce o spune. Dar arhitect da, a venit într-un vălmășar de ăsta și mai mult s-a speriat. Mai mult s-a speriat și cum s-a mai întâmplat o treabă. Ce se întâmplă? El a venit într-o o chestie, nici nu era momentul. Încă n-a părut să răzvezi. Da, nimic nu era pus. Nici acum am plecat. Acum oricât. Da. Niște chestii pe care... Dar pe atunci nu era încă nimic. Plus că a venit și cu prea multe pretenții, știi? Nu, prea multe pretenții, știi? Adică el vrea nici mai mult, nici mai puțin decât să cumpere medici. În care să facă el ce vrea. O să lă dădea. Ori știam că noi eram în stat în care să închiriază, spun, de condiții, dar nu faci, nu, ai înțeles. Ei de pildă toată trupa, să zicem, și peste 3 luni trebuie să gândești și dai afară. Statul nu poate să-și permită încă, în condițiile actuale, să riște pe gândești. Și așa, destul și ori. Am să spun, asta a fost marea prostie. Prima reacție a tuturor să vină imediat. Uitând probabil ce a fost și că chestia asta nu e așa de astănui. Au venit toți buluri. Și în loc să
să facă ceva, nu numai că nu au făcut, s-au și speriat, au fugit. Și poate dacă ar fi venit peste 2-3 luni, da, sau astăzi, poate că ar fi făcut ceva. Sau poate ar fi avut un gând și din nu știu câțiva ar fi făcut ceva. Dar cu sperietura asta, deja că nu mai vin și i-a speriat și pe ceilalți. Băi, unde vă duceți? Ce faceți? Că nu e că nu duce. Nu, și ți-am spus aici, se pot face lucruri, dar se pot face numai dacă ai ramificații și nu aici. Bine, pentru el în domeniul artei, pentru el nu știu dacă nu era o problemă. El punea problema la asta, zice, bun, eu câștig și e vorba de milion de lei. Ce fac cu milion? Zic că foarte bine, cum pe păi da, dar eu trebuie să fac să am, păi mamă, da, nu se poate. Tu vezi, vii de aici și consei milionul, să te duci să-ți dea dolari pe el. Da, nu se poate. Nu suntem încă în stadiu, da? Și nicio țară nu poți da chestia asta imediat. Orice țară vrea să intre dolari. Păi sigur că da, nu, adică pretențiile erau mult prea mari. Exact ca și Marcel. Marcel tot așa a venit, el vrea să facă, vrea să nu știu ce. El ar fi vrut să facă la negru și să schimbe el tot nu știu ce cu 100 și ceva de lei dolari și vrea să fugă la stat și să-i dea statul cu 24 de lei. Băia de ștept. Nu s-au încercat asta. Dar într-adevăr e prostie. El e întâmpit, el acolo nu... El are aceleași probleme. Și ai mai vorbit pe aia cu el, mai ea, sau e atât de speriat încât nu mai vrea? N-am mai vorbit cu el. M-a rămas că ne scrim, am scris o ilustrată, adică așa, nu încă nimic precis. Și eu nici n-am avut timp, de fapt, eu ar fi urmat să-i scriu, să-i dau niște amănunte mai mari, dar eu, după plecarea lui, am început să fiu angrenă cu teatru. Adică a fost adres terminat, spectacol, forma a venit Constanța, pe Constanța, al doilea spectacol la Constanța, între timp aveam Galați, a trebuit să amân Galați pentru septembrie, să-i rog pe aia să zic, lăsați mai, că n-au rog a fost să ne întâlniți în septembrie și între timp emisiunile de divertisment la radio, care sigur că au luat, este un alt profil și egal, că da. Ai început și la radio? Am început și acolo, și acum am lăsat cu dimineața, am vorbit cu Manuel, că deja am vreo 2 intrate. În ultima lună, o lună jumătate, deja am avut vreo 2 intrate și acum realizăm, nu știu, poate așa. Ce se întâmplă, numărul lor a crescut. Dacă nu te schimbătă vitele, e nevoie de divertisment. Deci nu mai te întreabă nimeni ce faci, cum faci, dar în același timp cu pretențiile lor, redacție. Ca să știi la emisiunea... Vreau să asculte lumea pentru asta. Nu mai merge să dau vechi. Am să spun ceva, uite, de exemplu, ce am observat. Unde am mers peste tot, nu spun, m-am intrat în casă, repede să-mi arate, uite, este postul de muzica nostru și tot timpul ăsta de tineret, muzică și într-o s-a uitat de postul de radio București. Care sunt câte? 2 sau 3? 3, dar ăsta s-a ascultat de fanul și ăsta, 3-ul, care bagă și ele niște divertisment, adică din câte sunt răcini. Poate că e moment de trecere, știi, din atâta lipsă de aia și de asta, pentru moment și... Ce se întâmplă în radiofanul ăsta? Dă în general și muzică pentru în același timp, însă, mai merge și tăiul românesc, care sigur că asta mai bagă buletin, mai bagă despre viața politică în general și pe partidele și la care se face și în același timp au și emisiuni de diverse. Mă uitam că veneam, acum 2 zile, veneam după spectacol de la Neptun spre Constanța, prin autobuz, de așa spus de ce și cam așa, nu? Bâre e o emisie de-a mea, mai veche, așa, era nouă și spune unul de la toți, emisia de mitare. Deci, avem un hamam și עושים שלום בטוח. את fost la poște astăzi? כן. și? עושים שלום בטוח. יאללה. נתניהו, רגע să-mi iau pantaloni, nu iară, dăm să-mi iau. Unde mergem, Ibi, prezintă marfa? mergem la restaurant עושים שלום בטוח. să dăm את הגיוס של שגיא. Doamna Nina Valerina.
Luai ce? Rega, doamna Sara. Toriala. Nichi, ți-a spus cineva chișta? Tisale Ilit, Sagisha Vit. Tisale Ilit. תגיד משהו, שגיא. מה? עוד יום ימינאייק. יום אחד למנאי. מברוק. כפי שאתם שמים לב, אני נוהג עם יד אחת. יד אחת זה על המהלכים. כן. מהלכים אוטומטיים. יש קודם ננינה. יש קודם נסרה. ז'ז'ה. Nichi, cum faci acum altă de Tveria? Și pe mine. Ia uitați-mă și pe mine. Da. למה זה? של פה שמאלה? הראשון שמאלה. מה suntem în centrul Tveriei naționale. מה אתה מצלם לי עכשיו את טבריה, מיקי? זה לא סגי, זה מיקי. אל תצלם לי את הפעם טבריה סגי עכשיו. נוהג. הפעם סגי נוהג. סגי נוהג, אתם שמים לב? באמצע טבריה. הוא קיבל רישיון, והוא מותר לו לנהוג היום. לראשונה בארץ. כן. היום בין השעות 8 ל-9. סגי Nina Yubi עוד יום אחד ימינאייק, עוד יום אחד תאכל. נו, בידרי? זה החליף. תעמוד. תודה. Deci paharul bun. Asta e de la tine? De la Săraie. Bună, așa că mă emoționez, ia-mă mai de departe, mea. Cum adică de la mine? De la tine? Din atunci altă binătate nu mai știu. Da. Poate la fete am adus. Exact, dar de la tine. Când era bunica fată. Nu, Sara, a fost prin 87-88. Cam de atunci a fost. Păi și 87-88 câte ani? Sara, mai ții minte când a venit? Când am venit și v-am luat cu Dacia albă. Nu mai țineți minte. Când m-am oprit la... Nu minte că m-am prins Nu mai la aeroport cu Marian în vamă, înainte, la tine? Și cu mine mai țin. Și cu mine. Amândoi au intrat. Păi așteptam bagajele în vamă împreună, nu mai țin. Adică o fi intrat și Marian, dar și eu am fost. Și m-am așteptat două câte o mașină, prima oară contraband, după aia cu Dacia albă și ultima oară a fost cu Dacia albă. Și atunci mi-ați dat, pentru ăla mici, mi-ați dat câteva, atenție, și o pereche de ochelari mișto albaștri, nu mai țin minte Sara. Sara, bună cum se spune.
E bună că uită. Este... Ai mă și tu ceva, mă, că te uiți cu ochiul, dar te descurs nu spui nimic. Nichi nu vrea să vorbească. Nichi, dar tu ești acum și regizor și operator și regizor. Vrei să-ți dă un scaun de regizor? Ăla, fără și... Dar chiar Daghi, adu-le scaunul ăla. N-am văzut. Ce a făcut? Așa a făcut țara? Da. Așa ai făcut, Nichi? Golanule! Golanul, așa a făcut cu degetul, Nichi. La mine, mă? La nene. La mine? Uite-te acolo. Zâmbește acolo, pe de filmează. Nu le strâmba, că poate vedea și tactul pe casetă. Hai, cotoșmane, hai, gata, ți-ai jucat rolul de aparatul lui Saghi, și Saghi știe să umble cu el. Și nu știu încoace. Auzi, pe bucur, Nichi, lai să fac și eu așa ca Saghi. cum faci? Hai să... Așa. Chiar nu e... Și chiar nu-i Monica, exact. Când s-ați luat? Da, mă, și mâine zi. Păi și mâine zi. Voi să ne aducem aminte de ziua asta. Da, na. Caseta de 8 mm, Nichi avea ceva pe ea, dar ce avea pe ea a tras pe altă casetă. Deci pe asta poate șterge și cât timp ai Nichi pe ea. Nichi, lasă ca Cici. Tu nu vezi prostii vorbește. Saghi. Da. Nichi, păi o chestie ca asta și la soar bună mea. Nu, dar îi dă, intră în Până casa. auzi, primul om în kilometri a crescut un vicin. Și o să aparăm la televizor, vine Nu, da, apare... Poporul și o să învață cum ies frunzele și tu o să mi le tai. Așa, Dar vorba lui Sara, poate dau cu vară. cu vară, ca să știi contra insectelor. Dar intră în casa recordurilor. Dezvolăci câte văse și Sara Dobești. Mi-a spus acela. I-a spus asta, s-a spus altceva. Mi-a spus că pui un cireș pe frișca lui. Pe fișca lui? Da. No. Nu vreau. Vorbiți prostii, oameni serioși, domnule, și vorbiți prostii. Nu stricați educația. Hai cu culea, ce-ai făcut? Ce trebuie să fac acum? Să dansez orba grecu? De ce nu? Nu. De ce nu? Știi Vin vecini. câți pași are dansul ăsta? Urmează să vadă. 27. 27. Ăștia sunt vreo 36 de pași. 27 am spus așa de... Nu, vreo 36 de pași, care după aia se repetă. Deci mai întâi faci pe toți ăștia cu 36. Fac frumos în poziția 47. Se umba. Deja la masă, Nichi, îți pregătește o surpriză. Unde ești tu, Saghi, acum? La lacul roșu. Foarte bine. Am alunecat. Cum e Nichi, tata? Da? Domnul Coco, Zi, îți place ne Nichi? aflăm la lacul roșu.
Nu știu să spun la ce altitudine, dar e foarte sus, nu? Măcar câte grade. Câte grade are apa, spune Sagi. מה אתה מצלם קצת? Păi, M-am fotografia filmat eu în Aglindă. Dar e mișto oglinda, așa e? Da. Uite, ai fotografia la foc. Arbură cam treabă, trebuie să gătesc. Păi, punte pe treabă, Să mă cinzești cu